Salut lume! Sunt Max, e Döner Index și astăzi am ajuns în inima industriei auto din Germania, locul unde își iau naștere asemenea branduri ca Mercedes și Porsche, Stuttgart. Să vedem ce găsim aici azi. Cum vă dați seama, Stuttgart la fel face parte din proiectul Stuttgart 21, de aia gara e complet distrusă momentan. Se construiește o gară nouă ce face probleme mari pentru infrastructură. Deci trenul meu astăzi a întârziat doar 10 minute, ce e în urmă astăzi în Germania, unde peste 60% de trenuri întârzie. Cam aia e capătul peronului, ajungi cam spre nicăieri și de aici ai două ieșiri, ori la dreapta, ori la stânga. Voi apuca spre stânga. E o zi cu soare astăzi în Stuttgart, ce se întâmplă destul de rar pe aici. Și trebuie să mergem în continuu, ce e destul de incomod. 3-4 ani în urmă încă mai era clădirea gării și ieșeai direct. Deci aici e cum a fost în 2010, cum s-a început proiectul, 2016, 2019, 2020 când s-a început construcția cea mare, 2023 când s-a distrus totul pe aici și nu mai aveai clădirea gării și în continuare 2025. Când se va termina toată chestia asta, nimeni nu știe, că proiectul poartă numele Stuttgart 21, efectiv trebuia să fie gata deja 4 ani, 4-5 ani trebuia să fie deja gata, dar încă durează construcția și cred că mai durează 2-3 ani minim. Dacă ai un schimb de trenuri sau ceva, trebuie să pui în calcul plus un 15 minute, un 20 de minute să ajungi de la transportul public doar spre trenul tău. Nu se merită. În sfârșit, aia e ieșirea de la trenuri spre oraș, ieșirea din gară. A durat 7 minute cam. Deci, aia e ieșirea spre strada centrală, Königstraße, și aici am mai rămas din gară. Gara veche. Și pentru a accesa transportul public trebuie să mă ghidez după linia aia verde și mai durează ceva. Deci, practic, ieși de întâi în oraș, după aia iarăși trebuie să cobori ca să iei transportul public. Hai să vedem. Aia cred că cândva a fost intrarea în gară. Da, a rămas doar fațada gării și interior totul e distrus. Nu cred că cineva știe un termen exact când se va termina construcția. Și aia e unica intrare care a rămas în gară spre transportul public. Autobuzele sunt tot aici, dar nu mă ajută. Vreau să văd cum arată infrastructura transportului public aici în Stuttgart. Aia e gura gării, da? E destul de mică și de aici am două opțiuni, sau să iau un U-Bahn sau să iau un S-Bahn. Eu am nevoie de U-Bahn ca să ajung o stație în centru, să ajung direct la Schloss. Ok, deci U mare, pe aici trebuie să o iau. E o secție de poliție aici. Au și WC publice, dar care sunt închise permanent. Cam în ultima perioadă, 2 luni sunt închise aici. Dar să vedem cât costă aici o călătorie cu transportul public. Așa arată în Stuttgart. Hai să vedem. Einzelticket normal. Hai să vedem o zonă, deci cel mai mic. Fortkaufen. 3,50, da. E ceva standard, dar să vedem cât costă și cel mai mare. Hai să vedem câte. 7 plus e deja mult, hai să vedem pe 4, cam așa arată mult. Deja e 7,30. Da.
Deci de la 3,50 la 7,30. Cam media peste țară. Pe Google mi-a arătat că nu găsesc un doner direct în gară, de-aia voi fi nevoit să merg în altă parte, dar să vedem ce au ei în gară aici. Dunkin' Donuts, Yormas. Da, e în față un Yormas. Deci sfatul meu în Yormas să găsesc cele mai gustoase crenguși din toată Germania. Doar la 3 euro și e ceea ce trebuie. Să merg doar o stație și iau orice. Următorul vine doar în 2 minute, care pleacă și spre aeroport. Să vedem transportul public în Stuttgart. Destul de nice. Ceva asemănător cu Berlin. Are la o stație de tramvai și ieșirea spre oraș, direct în centru, unde se găsește castelul. E pe stângă. Castelul Stella și Roata, simbolul Stuttgartului. Vara lucrează și havuzurile alea, care e destul de nice. Mai e și piața de Crăciun, care n-a fost lichidată complet încă. Hai să vedem. Deci ai castelul relativ nou și stela, care e simbolul Stuttgartului, și ăsta e castelul vechi din Evul Mediu. El a fost construit în secolul XIX, el în Evul Mediu, și acolo avem clădiri din sticlă. E frumos în centru, dar merg spre căutarea dönerului, pentru ceea ce am venit aici. Am noroc că am găsit și un Flowmart azi aici, e sâmbătă și e direct în centrul Stuttgartului, să vedem ce găsesc eu aici azi. Mie îmi plac locații din astea. Fel de chestii întâlnești aici la Flowmart în Stuttgart, se organizează fiecare sâmbătă. De obicei e mult mai aglomerat acum, cum e 27 decembrie azi, e ultimul Flowmart din acest an, cred că de aia am venit și eu târziu pe la 1. Cred că de aia nu sunt așa de mulți comercianți, dar de obicei sâmbătă e plin aici. E cu noroc pentru mine azi, aici în Stuttgart, eu colecționez bancnote și am găsit 2 exemplare extra rare. Am găsit un Paraguay, pe care îl vânam cred că de 1 an, și Turkmenistan, una din cele mai închise țări din lume și banii căror nu prea se găsesc. Deci astăzi în Stuttgart deja am găsit 2 rarități. Sper dönerul să fie la fel de bun cum a fost și norocul meu azi aici la Flowmart în Stuttgart. Iată că și-am ajuns la localul unde se face dönerul. E un local mic, lângă Burger King, dar uitați ce rând e aici și se zice că se merită. Wow! Ce bucată de carne e aici! E imens, cred că cea mai mare bucată de carne pentru döner care am văzut în viața mea. Hai că mă pun la rând.
Va dura un pic, cred. Bay Kebab. Nu se cheamă doner, se cheamă Bay Kebab. Și e direct pe Königstrasse, în gara undeva e acolo. Hai că stau în rând. E interesant cât voi aștepta eu doar rândul. Cel mai rând mare a fost în Berlin, acolo am stat peste o oră și acum să ved cât fac în Stuttgart. E 14:23 când am început rândul. Hai să vedem cât fac. Unii oameni cedează și pleacă. Oh, au plecat și fetele. Se scurtează rândul din punctul ăsta de vedere. Super bine. Deci ce mare e carnea aia. Și e aglomerat rău. Este foarte interesant cât face un doner aici. Momentan nu văd, dar cred că să fie până în 10 euro, nu mai mult. Hai că mai am 3-4 minute, cred că. Dar e incredibil ce se face aici, ce aglomerație aici. Dar merge repede, ca pe bandă rulantă aici. Da. Sunt prea multe ingrediente aici. Sunt doar roșii, ceapă, salată și chestia aia de boia roșie. Dar în schimb, cred că carnea face diferență spre donerul dat. Și că e de 30 de ani de aici deja. Din 87 au deschis mai mult. Aproape 40 de ani. Ohne Soße, ohne Zwiebeln. Ja, alles? Scharf? Also ohne Soße, ohne Zwiebel, ohne Scharf. Und die 2 Gerichte ohne Scharf oder mit Scharf? Ja, ich brauche eine normale Donne mit allem. Alles? Aber nicht die Leute für. Nee, okay, kein Problem. Fragen wenigstens. So, wie viele? Wie viele? Bitte? Wie viele kostet? 97 bitte. Ja, danke. So. Mitnehmen. Darf ich? Ja. Danke. So. Teşekkür ederim. Na, am donerul aici. E 7,90. Foarte bun preț. Hai să vedem ce are înăuntru. Da, e foarte bun preț, s-au mișcat foarte repede, deci hai să văd cât e ceasul. De când m-am pus eu la rând. Și cât e acum? 14:28. Deci extra repede s-au mișcat oamenii. Hai să vedem cum e donerul. Hei, să înceapă degustarea donerului. Nu am cântarul azi la mine, dar cred că e în jur de 400 de grame. Hai să vedem ce are. Deci deja îl aveau semi-gata carnea și pita erau deja pregătite, au băgat doar legumele în ea. Nu au pus-o pe grill sau au pus-o foarte puțin, nu am observat, nu. Deci ce nu îmi place, pita deloc nu e pusă pe grill, deloc, deci e ca și cum doar să iei o bucată de pâine și să bagi în ea carne și toate alea. E moale, nu e crunchy. Hai să vedem. Nu e rău. Aș spune mai mult că seamănă mai mult la un sandwich. E
E un nivel de gară. Știți cum e? Deci, în primul rând, e foarte rău că nu au pus-o pe grill. Era deja semi-pregătită. Deci, doar au luat pâinea și au băgat pâinea cu carne și au băgat în ea legume care nu sunt atât de multe. Nu e. Deci nivelul meu de satisfacție de la donerul ăsta e mai jos de 5. Hai că e un 5 pe la medie, că nici prețul nu e prea mare, dar nu e treabă. Da, se face pe bandă rulantă aici, se mănâncă una după altul, nu am așteptat mult, deja e semi-pregătit, dar e ceva de gen ca să te duci la Mac. La Mac, deși e un burger de la Mac. Nu e burger, e un burger de la Mac, da? Fix aia. Nu e un doner, e un doner ca și cum făcut pe bandă rulantă. Nu recomand. Nu, de data asta chiar nu recomand. Nici nu ai o varietate de ingrediente care ți-o dau. E doar salată și ceva roșii în ea și ceapă, atât. Carnea e, la cât e de mare și de frumoasă a fost acolo. Nu aș spune că e extra sațioasă sau ceva, nu o alegere între pui și vită. Cred că poate eu am greșit localul, dar nu cred că acest doner reprezintă Stuttgartul. Pare rău, dar aia e. Ce pot să spun pe final? Sunt dezamăgit de donerul din Stuttgart, e 5 din 10. În primul rând sunt deranjat de faptul că nu l-au pus pe grill. Deci e un fel de Mac doner. E ceva dintr-un local care e extra popular, care e cunoscut unde vine lumea. Ca preț au făcut un preț psihologic, au făcut ceva sub 8 euro, deci 7,90. Dar să veniți în Stuttgart pentru donerul dat, sigur că nu se merită. Probabil am ales eu localul greșit și sunt alte donere care sigur că se merită și nu e donerul ăsta reprezentativ pentru Stuttgart. Dar, după părerea mea proprie și personală, Doner Index azi are aici 5 din 10. Să sper că data viitoare când vin în Stuttgart găsesc un local mai bun. Dar priveliștea e super. Și apropo, la mulți ani! Hai noroc!